al morții rece spirit, se strecură în tăcere. Un singur glas îngână cuvintele de miere, închise în tratajul străvechii Evangheliei. Cu muc în mâni, moșneagul cu barba ca săpada, din cărți cu felenuțe, norodul îl învață că moartea e în luptă cu veșnica viață, că de trei zile învinge, cumplit ucindu-și praga. O muzică adâncă și plină de bundețe pătrundă tânguloasă puternicile bolți. Pelirea, Doamne Sfinte, căzu în orice colț înveninând pre însuși zborul de viețe. Nimica înainte-ți e omul, ca un fulg. Și acest nimic îți cere o rază mângâioasă, în pâlpuri sănătare de plânsete duioase, a noastre rugi, părinte, organelor se smulg. Apoi, din nou tăcere, cu tremur și spiral, și negrul întuneric se sperie de șoapte. 12 pasuri răsună, miez de noapte. Deodată negăzitul lumina de năvală, un clopot lung de glasuri viu de bucurie, corul în altare se uită și preot și popor, cum din mormânt răsare Hristos învingător. În inimile toate sunesc în armonie. Cântări și laudă înălțăm noi, ție, unuia, primindu-l cu psalme și ramuri, plecați-vă neamuri, cântând aleluia. Hristos a înviat din morți, cu cetele sfinte, cu moartea pre moarte călcând-o, lumina aducând-o celor din